Bună dimineața! Te rog să asculți până la final. Un bătrân s-a așezat pe o bancă lângă un tânăr care părea destul de abătut. În fața lor era un copac cu frunzele căzute, iar bătrânul începe și spune: vezi copacul acela? Pare atât de lipsit de viață. Însă nimeni nu știe că în acest moment Dumnezeu lucrează la rădăcinile lui. Și nimeni nu va observa asta până în momentul în care va veni primăvara, iar copacul acela va exploda de verde și de rod. Tânărul se uita nedumerit către bătrân și întreabă: și ce legătură are asta cu mine? E bine, poate acum te simți al nimănui, poate acum simți că nimeni nu ți este aproape, poate simți că nimeni nu te înțelege, poate te simți lipsit de viață. Însă să știi că nu este așa, Dumnezeu lucrează la rădăcinile tale. În acel moment tânărul a izbucnit în lacrimi și pentru prima dată după mult timp a înțeles că el nu este singur și că nu este abandonat. Să ne ajute Dumnezeu să înțelegem și noi asta. Îți doresc o zi binecuvântată și veselă, să zâmbim și să fim mai buni.